sincer, primele mele impresii despre Moldova au fost negative. Cum voi sta aici în țară 9 luni de zile cu oamenii, acești oameni atât de neprietenoși? Mâncarea m-a impresionat foarte mult. Eu sunt un mare fan a plăcintelor. Mămăligă cu pește, mămăligă cu tocana. De toate îmi place. Eu am apreciat faptul că moldovenii sunt sinceri. Dacă ei sunt buni cu tine, asta înseamnă că vor să fie buni cu tine. Moldovencile sunt foarte frumoase și fermecătoare. Aș vrea să mă căsătoresc, să am o familie și de ce nu cu o moldovancă. Cred că Moldova are potențial turistic. Eu cred că cultura moldovenească este o adevărată bogăție. Astăzi vă prezint istoria lui Henry, fotojurnalist american care în câteva luni, cât a avut un proiect în țara noastră, s-a îndrăgostit de Moldova, de limba română, de plăcinte, de mămăligă și de moldovence. E un monolog care vă va umple de căldură și mândrie. Însă, înainte de a asculta istoria, vreau să vă vorbesc despre Installed Moldova, o companie ce se dezvoltă activ în domeniul energiei alternative. Cu ajutorul specialiștilor companiei, îți poți reduce până aproape la zero cheltuielile pentru energie folosind stațiile fotovoltaice sau bateriile solare. Pentru mai multe detalii, fă click pe linkul din descriere acestui video sau sună la numerele afișate pe ecran. Mulțumesc! Mă numesc Henry Craver, am 31 de ani, sunt din America, m-am născut în Mexic, părinții mei sunt americani, sunt fotograf american, am venit în Moldova cu o bursă să fac un proiect aici. În total am stat 9 luni în Moldova și am învățat un pic de română. Limba română pe care eu vorbesc am învățat singur la mine acasă, n-am învățat cu niciun profesor. Doar fiind în Moldova, vorbind cu oamenii. Așa că dacă fac niște greșeli, scuzați-mă. Când eram la facultate, am făcut o schimbare și m-am dus în Franța să studiez limba franceză și în clasa mea era un moldovan, Denis, și cred că în clasă era cel mai bun prieten pentru mine. Datorită acestui băiat, am învățat că Moldova este o țară și un pic despre istoria ei. Eu lucram în Mexic ca fotojurnalist și lucram despre migrație. Eu eram bine, dar voiam să dezvolt cariera mea și am avut ideea să aplic pentru o bursă care se numește Bursa Fulbright. Este o bursă destul de prestigioasă în America. Și eu voiam să aplic pentru Mexico, dar problema este că Mexic este țara cea mai populară pentru bursa aceasta. Atunci mă gândesc unde pot să merg în lumea unde migrația este un subiect important, dar o țară care nu se fie atât de populară pentru această bursă. Și am avut ideea să aplic pentru România. Știam că migrația este un subiect foarte important în România, că de 30 de ani mulți au plecat peste hotare și în timpul carantinei am învățat un pic de română cu Duolingo, am văzut niște clipuri pe YouTube, timp de 2 luni. Atunci am decis o să aplic pentru România. M-am gândit un pic mai mult la asta și m-am dat seama că este Moldova, care este lângă România, tot se vorbește limba română și are o, nu vreau să spun problemă, dar migrație este un temă foarte importantă în țară. Și așa am ales să aplic pentru Moldova. Eu sunt fotojurnalist, am propus un proiect despre efectele migrației în Moldova.
Și am venit în septembrie 2022. Sincer, primele mele impresii despre Moldova au fost negative. Eu țin în minte, pe avion, pasagerii îmi păreau, nu știu, mărocănoși, nu zâmbau foarte mult și când noi am aterizat în țară, mulți pasagerii au încercat să iasă din avion fără să lase pe cei din fața lor să iasă primii. Apoi am trecut de vamă și am mers la o cabină telefonică să cumpăr o cartelă de SIM. Și acolo lucrează o fată tânără și eu zic, bună ziua, aș vrea să cumpăr o cartelă SIM. Și dânsa a fost foarte nepoliticoasă cu mine. A acționat ca și cum eu o deranjez pe ea. M-a dat cartela și eu am zis, mersi mult, să ai o zi bună și cred că n-a zis nimic. A continuat să joace cu telefonul ei. Mai târziu, aceea zi, sunt la hotel și îmi dau seama că telefonul meu nu lucrează fără Wi-Fi, adică că nu primește date. Atunci, merg la un alt magazin Orange și încă o dată mă ajută o fată tânără și este la fel de nepoliticoasă cu mine. Eu explic problema mea, făcând un mare efort cu limba română. Dânsa ia telefonul, nu zice nimic. Pune telefonul pe masă, nu zice nimic, nu se uită la mine. Eu stau o clipă. Ce va întâmpla? Nu înțeleg ce s-a întâmplat. Dacă a terminat sau nu. La un moment dat întreb, ați terminat? Lucrează? Da. Bine, mersi mult, să ai o zi bună. O zi bună. Și la aceea vreme, eu mă întreb, cum voi sta aici în țară 9 luni de zile cu oamenii, acești oameni atât de neprietenoși? Cum voi face? Asta a fost prima mea impresie și eu cred că majoritatea interacțiunilor mele cu moldovenii au fost așa prima săptămână aici, adică la stradă, adică la restaurante, cafenele, transport, oamenii reci și uneori un pic agresiv cu mine. Din fericire, a doua săptămâni, am început să întâlnesc moldoveni în cadre mai personale. Am început să predau lecții la ULIM. Și oamenii erau mulți mai primitori, mulți mai calde. La ULIM, profesorii și studenții au fost foarte, foarte bun cu mine, foarte dragi. Eu țin în minte că în timpul Crăciunului, mulți studenți știau că eu eram singur în țară și m-au invitat să sărbătoresc Crăciun cu ei și familiilor. În sfârșit am sărbătorit Crăciunul Ortodox în Gura Galbenei cu o studentă și părinții ei și au fost niște gazde superbe și eu cred că, da, cumva acest paradox a marcat experiența mea în Moldova.
Descoperă adâncurile sufletului alături de Dan Negru și părintele Vasile Ioana la Dialogul Speranței. Pe 19 aprilie pornește într-o călătorie ce îți va umple inima cu iubire, iertare și înțelegere. Seara va fi completată de muzica răvășitoare cântată de Marcel Pavel, Vali Boghean și corala academică a Mitropoliei Basarabiei Gavril Muzicescu. Dialogul Speranței, 19 aprilie, ora 18, Arena Chișinău. Bilete în rețeaua iTicket. Am decis să învăț limba română în timpul carantiniei. Eu cred că, cel puțin în America, fiecare persoană avea un proiect de, în timpul carantiniei. Și proiectul meu a fost limba română. Din totdeauna mi-a părut o limbă interesantă, pentru că România este foarte departe de alte țări care, unde se vorbesc limbii latine. Atunci am început singur acasă. Eu mă plictisesc foarte ușor, atunci nu am studiat-o așa pe un mod tradițional. Doar am ascultat multe podcasturi. Am văzut multe clipuri pe YouTube, am vorbit cu oameni pe aplicații de schimbări de limbi, doar de timpul carantiniei. După 2 luni am lăsat-o. Eu am învățat, nu am memorizat cuvinte, pentru că am învățat ascultând podcasturi și văzând clipuri. Și am ajuns la un nivel unde înțelegeam destul de mult. Dar eu cred că în acea vreme nu puteam să vorbesc limba română deloc. Pentru mine cel mai complicat a fost posesivul. Până ziua de azi este cel mai complicat. De exemplu, în limba română spuneți casă tatălui meu. În engleză și în franceză, spaniolă, alte limbi care vorbesc, este mult mai ușor. Este the house of my father, la casa de mi papa. Foarte, foarte greu pentru mine. Bine, pot să vorbesc despre accentul moldovenesc. Eu, când ajung în Moldova, evident, nu vorbesc română și știu că nu vorbesc română, dar eu cred că voi înțelege destul de mult, pentru că eu văd clipuri pe YouTube din România și înțeleg, ascult podcasturi și înțeleg, dar ajung în Moldova și repede îmi dau seama că faptul că tu înțelegi, de exemplu, un interviu la Andreea Esca sau alt podcast din România nu înseamnă că tu vei înțelege un taximetrist în Moldova sau un vânzător la piața centrală. Accentul aici este frumos, dar este, cel puțin pentru un american, eu cred că este greu de înțeles. Eu vorbesc limba spaniolă foarte bine și franceză foarte bine. Eu cred că română din România se înseamnă mai mult cu alte limbi latine. În Moldova, accentul eu cred că este un pic mai slavic, nu? Voi aveți acest și nu sunt capabil să fac asta, dar este frumos, îmi place, dar până ziua de azi este mai greu de înțeles pentru mine și am trăit aici 9 luni. Am stat în România de vacanță 3 săptămâni. Niciodată n-am învățat limba română pe un mod tradițional. Doar am învățat fiind aici în Moldova, vorbind cu oamenii, privind clipuri pe YouTube. Am învățat foarte mult privind la canalul Dorin Galben. Vorbește Moldova, mi-mi place foarte mult. Și da, doar așa. Și eu citesc
ziare din România, Adevărul. Eu văd clipuri din Recorder România și da, am încercat să învăț pe un mod mai natural. Eu cred că de multe ori eu nu observ nicio reacție, dar uneori, da, este o reacție foarte pozitivă. De multe ori oamenii îmi întreabă, de unde ești? Cum ai învățat limba română? De cât timp ai stat aici? 6 luni? Și ai învățat așa de bine limba română? Rușii sunt aici de 30 de ani și n-au învățat niciun cuvânt. Cum este posibil? Este ca există un ghion, pentru că fiecare dată este la fel. Română vorbit în sat, accentul este mai tare și este chiar mai greu pentru mine să înțeleg. Dar îmi place, dar doar de multe ori nu înțeleg. Multe cuvinte, griește. Eu țin în minte, eram la un bar în un sat și un domn îmi spunea, griește cu dânsa. Și eu nu știam ce înseamnă griește și dânsa. Când am ajuns în Moldova, aceste cuvinte, dânța, dânsu, dânsele, dânsii, nu știam. Și eu țin în minte că la un moment dat am căutat pe Google expresie în limba română dansează, pentru că eu credeam că era o expresie care are legătură cu dansează, dansă. Nu știam că înseamnă el, ea, ei. Țin minte, eu mergeam foarte mult, foarte des la un bar unde majoritatea oamenilor erau vorbitori de limba rusă și barman Vlad era un prieten și m-a învățat cuvintele rele în limba rusă și eu încă am un audio pe telefonul meu unde Vlad zice pizdeț, foarte rău. Foarte rău, pizdată, foarte bine. Înainte de a veni în Moldova, eu știam că erau mulți vorbitori de limba rusă, dar eu am presupus că ziua de azi, cel puțin tinerii, vorbesc 100% română. Ok, vorbesc rusă cu prietenii lor și acasă, dar știu limba română. Dar am ajuns aici și repede m-am dat seama că sunt mulți tineri, chiar în Chișinău, care abia nu vorbesc limba română. Și asta m-a șocat, pentru că, nu știu, timpul comunismului s-a oprit acum mai multe 30 de ani. Și apoi am învățat că sunt mulți tineri vorbitori de limba română care nu vorbesc limba rusă. Așa că aveți o generație de oameni care nu pot comunica. Și asta mi se pare foarte ciudat și dificil. Da, greu. Mi se pare ciudat că sunt atâte vorbitori de limba rusă aici care nu vorbesc nimic de limba română, pentru că s-au crescut aici și majoritatea oamenilor aici în țară sunt vorbitori de limba română. Eu am observat un adevărat șovinism la vorbitori de limba rusă cu ceea ce privește limbii. Eu țin în minte, am avut o întâlnire cu o fată din Chișinău, vorbitoare de limba rusă, și dânsa a trăit mulți ani în Dubai și a lucrat ca model. Și noi suntem la ceai și vorbim despre faptul că sunt în Dubai, sunt mulți muncitori din Asia de Sud. Și dânsă, la un moment dat, îmi spune, înainte de a pleca din Moldova, eu credeam că limba moldovenească și limba ucrainiană
erau limbii atât de urâte. Dar când am ajuns în Dubai și am început să aud alte limbi din Asia de Sud, m-am dat seama că, de fapt, limba moldovenească și limba ucrainiană nu sunt atât de urâte. Ea a spus limba moldovenească ca mulți vorbitori de limba rusă, dar cu adevărat este limba română. Eu m-am făcut mulți prieteni care sunt vorbitori de limba rusă și sunt oameni cu o mentalitate mai deschisă, mai modernă, dar chiar și printre acești oameni eu am observat un fel de șovinism. Tu vorbești cu acești oameni despre ceva care nu are nicio legătură cu limbii și deodată îți spun, tu știi cât de bogată este limba rusă, limba rusă este atât de complexă, literatura rusă este foarte bogată. Asta mi se pare foarte ciudat, pentru că eu am trăit în multe țări și niciodată am observat acest șovinism. Și ei spun că limba rusă este atât de bogată, dar ei nici măcar vorbesc română 100%, nu vorbesc engleză 100%. Cum știu că limba rusă, în comparație cu alte limbi, este atât de frumoasă și bună? Nu știu. Când am ajuns în Moldova, repede m-am dat seama că sunt oameni care spun limba moldovenească și sunt alți care spun română, românește. Și apoi m-am dat seama că oamenii care spun limba moldovenească sunt vorbitori de limba rusă și oamenii care spun română sunt vorbitori de limba română. Eu după 9 luni aici pot să spun că limba română care se vorbește în Moldova este limba română. Este un dialect, voi aveți accentul vostru, dar eu am învățat limba română aici și când merg în vacanță în România, oamenii mă înțeleg perfect. Mâncarea m-a impresionat foarte mult. Eu am trăit în Mexic, în Spania, în Franța, adică țări care sunt cunoscute pentru mâncarea lor. Și înainte de a veni în Moldova, am căutat poze cu mâncare moldovenească pe Google și, sincer, pozele nu m-au impresionat. Mâncarea nu-mi părea frumoasă. Așa că nu aveam mare așteptări. Dar am ajuns în Moldova și am început să merg la restaurante și mâncarea m-a impresionat. Are un gust, chiar și la restaurante, are un gust de făcut acasă. Și mai târziu am început să călătoresc prin Moldova, să mănânc la casele oamenilor și în țară este, bineînțeles, este chiar mai bună. Gustul este foarte bun. Eu sunt un mare fan a plăcintelor. În fața blocului meu, în Chișinău, era un granier și fiecare dimineață mâncam cel puțin o plăcintă cu vișne. Eu cred că în iunie am plecat din Moldova și cred că m-am dat seama că am luat cam 8 kilograme. Eu cred că din cauza plăcintelor și vinului. Dar nu regret nimic, a meritat. Pe lângă plăcinte, mai îmi place mamăligă, sarmalele, zeamă. Eu am trăit 4 luni în Ucraina, dar cred că borș din Moldova este mai bun. Prima dată că am mâncat mamăligă a fost, eu cred că, la plăcinte. Și nu am cuvintele să explic de ce m-a plăcut atât de mult. Pentru că este o mâncare simplă, nu știu. Dar îmi place foarte mult. Și când am mers în Moldova, când am mers în România de prima dată,
am mers la un restaurant și am văzut mamăligă. Oh, îmi place mamăligă. Am comandat-o, dar acolo nu este la fel. Nu știu de ce. Numele sunt la fel, dar gust, nu au gust, acest gust că are mâncarea moldovenească. Mamăligă cu pește, mamăligă cu tocana, de tăte îmi place. Cred că ca fiecare străin care vine în Moldova, iubesc foarte mult vinul din magazine, vinuri mai elegante și divin. Dar eu tot iubesc foarte mult vinul făcut acasă, samagonul, țuica. Dar nu doar băuturii alcoolice. Mie îmi place foarte mult cultura alcoolului aici în Moldova. Faptul că în țară, atunci când tu mergi la cineva, nu contează seara sau dimineața, îți oferă ceva de băut. Îmi place că, în mod tradițional, oamenii împărt un pahar. Asta face un fel de fraternitate alcoolului. Mi se pare foarte, foarte frumos. La început, moldovenii mi-au părut un pic rece, un pic triști, dar când am început să întâlnesc moldovenii în cadre mai personale, m-am dat seama că sunt niște oameni superb, că sunt oameni foarte primitori și eu am apreciat faptul că moldovenii sunt sinceri. Dacă ei sunt buni cu tine, asta înseamnă că vor să fie buni cu tine. Nu este ca în America, unde noi zâmbim fiecare dată că apare o persoană. Femeile în Moldova, moldovencile, sunt foarte frumoase și fermecătoare. Din păcate, nu m-am descurcat foarte bine cu dânsele. Am ieșit cu câteva moldovence, dar au fost multe eșecuri. În primul rând, eu recunosc că sunt un bărbat timid. Niciodată n-am fost un mare Casanova. Dar eu cred că n-am avut mult succes aici, tot din cauza culturii, pentru că ziua de azi îți dai seama că romantismul în America, cel puțin în faza inițială a curtării, este mort. Moldova nu este mort. Tu, ca bărbat, trebuie să cumperi flori, trebuie să faci multe gesturi romantice. Și eu, pur și simplu nu știam și n-am făcut gesturi romantice. Și eu cred că din cauza asta încă sunt singur. Da, evident, am 31 de ani, aș vrea să mă căsătoresc, să am o familie și de ce nu cu o moldovancă? M-am întâlnit cu diferite fete și nu știu, eu cred că dânsele apreciau că am încercat să învăț limba română. Și am avut discuții interesante cu dânsele, dar la un moment dat, fiecare dată, nu știu, s-a oprit. Sincer, moldovencile îmi plac până ziua de azi foarte mult. Cred că sunt cele mai frumoase pe care le-am văzut în viața mea și am trăit în multe țări. Sincer, niciodată, cel puțin cu mine, mi-a părut foarte cochete. Acum, de 4 luni, trăiesc în Ucraina și acolo este altfel. Eu simt că fetele mă abordează uneori. Aici, fetele erau mai timide cu mine și mai rece. Am terminat proiectul meu aici, dar iubesc în continuare foarte mult Moldova și sper să revin într-o zi. Încă sunt singur. Poate că încă există o șansă să mă căsătoresc cu o moldovancă. Am fotografiat diverse subiecte aici în Moldova. Am făcut un articol
care s-a publicat la o revistă americană care se numește The Progressive, despre criza energetică. Am fost în diferite sate, am fost în Transnistria, am călătorit prin Gagauzia, am făcut multe poze aici în, în Chișinău, am fost în Otaci să fotografiez o comunitate romă. Da, eu cred că Moldova are potențial turistică. Eu cred că cultura moldovenească este o adevărată bogăție și sper că Moldova poate să se dezvolte fără să piardă identitatea, pentru că am fost de multe ori în România și eu cred că economia acolo s-a dezvoltat, dar eu simt că românii, cel puțin noile generații, au pierdut identitatea românească. Și sper că asta nu se întâmple aici. De pe o parte, satele moldovenești sunt frumoase, pentru că oamenii sunt buni, sunt foarte primitori, mâncarea este incredibilă, sunt niște tradiții frumoase, dar de pe altă parte sunt triste pentru că sunt multe sate care sunt aproape abandonate. Sunt mulți oameni care sunt peste hotare, nu mai sunt mulți copii. Nu pot să spun că drumurile m-au șocat, pentru că eu am trăit în Mexic de mult timp și eu cred că aici sunt mai bune. Mai ales drumul spre Soroca este foarte bun. Am fost în Transnistria prima dată cu un jurnalist american care a făcut un reportaj despre cazul lui Victor Pleskanov, un bărbat din Transnistria care a fost condamnat la 3 ani și 4 luni la închisoare pentru că a făcut un steag ucrainean și l-a agățat la fereastra apartamentului său. Vorbind cu soția lui Victor Pleskanov și alți oameni, pot să spun că oamenii acolo nu sunt liberi, nu au niciun fel de libertate de expresie sau politică. Dar, nu știu, la restaurante, la stradă, oamenii s-au comportat foarte, foarte bun cu noi. Și eu cred că, de fapt, a fost un pic mai cald decât în Chișinău. Tiraspol este un oraș ciudat. Pare abandonat, nu sunt mulți oameni, sunt multe lucruri veche din timpul comunismului care este ciudat, dar în același timp sunt chestii noi, ca restaurante cu nume din vest. Cred că restaurantul, cel mai popular restaurant acolo este Dolce Vita și este ciudat pentru că încă sunt în timpuri sovietici, dar restaurantul cel mai popular se numește Dolce Vita. Eu am călătorit prin Gagauzia, am fost în multe sate și am fost în Comrat, bineînțeles. Cum i-a părut? Mâncarea era foarte bună, ca în toată țara. Am văzut niște dansuri interesante, dar și am avut niște experiențe negative. De uneori, niște bărbați beați s-au apropiat de noi și au aflat că suntem americani și au început să ne înjurează. Eu, de când am venit în Moldova, voiam să fotografiez o comunitate romă și aici am o prietenă care este implicată în politică
și i-am comentat să aș vrea să fotografiez o comunitate romă și mi-a spus că are un contact, un domn din același partid, care este un fel de lider la o comunitate romă în nordul țării. M-a pus în contact cu dânsul, am vorbit cu domnul Nicolae Raducan și așa, într-un weekend, am ajuns în Otaci. Am mers cu marșurcă, bineînțeles, pentru că nu aveam mașină în Moldova. Și când ajung, mă așteaptă un domn îmbrăcat în negru și are o mașină foarte frumoasă, Mercedes S-Class, dar anii 90, vechi. M-a dus pe deal, unde sunt casele frumoase, ca în Soroca, și ajungem la o vilă extraordinară, foarte mare, cu pilar. Intrăm, fac cunoștință cu domnul Raducan, fratele lui, soția lui, și noi, patru bărbați, stăm într-o cameră de zi. Soția lui ne aduce un platou cu prăjituri și ceai. Și domnul Raducan este unicul care vorbește română, pentru că acolo oamenii vorbesc limba lor și limba rusă. Atunci face traducere și ei mă întreabă pe mine ce aș vrea să fotografiez. Eu explic că orice, viața zi cu zi, oamenii lucrând, sărbătorile, tradițiile, poate că o petrecere, o nuntă. O nuntă? Da, o nuntă ar fi foarte bine. Ei vorbesc în limba lor și apoi domnul Raducan îmi spune: azi este o nuntă, dar să înțelegi că nu este o nuntă de 5 stele, nu este foarte interesantă pentru tine. Eu spun: va fi interesantă pentru mine. Da? Da, bine, mergem. Ajungem la o casă mai obișnuită, nu arată, nu săracă, dar obișnuită, și afară este întuneric. Dar se aude, înăuntru este muzică tare și mulți oameni. Intrăm și casa este plină cu oameni. Toți îmbrăcați bine de negru, în afară de mireasă, și toți sunt foarte fericiți să mă vadă. Toți vor să vorbească cu mine, dar ei nu vorbesc română. Atunci domnul Raducan face traducere și eu nu înțeleg, dar mereu aud cuvântul National Geographic. National Geographic. Eu niciodată n-am lucrat pentru National Geographic, să înțelegi. Dar oamenii s-au comportat foarte frumos cu mine, toți voiau poze cu mine, erau mese cu tot felul de mâncare și alcool și îmi dădeau mâncare, shoturi cu nu știu ce, alcool. Și a doua zi, eu merg în centrul orașului să mă întorc în Chișinău. Și este marșurcă și înainte de a urca, văd că este plină, că oamenii stau pe picioare. Eu urc și văd că în spatele microbusului sunt mulți romi din aceeași nuntă și îmi fac semne. Și îmi dau seama că ei m-au rezervat un loc cu ei. Cer scuze. Mă așez cu dânsii. Sunt în spate microbusului. Lângă mine este o femeie cu un bebeluș, soțul ei. Și în fața nostru sunt trei bărbați mai tineri. Și cred că bărbații mai tineri încă sunt un pic alcoolizați și pe drum ei fac multă galăgie.
ei pun muzica la telefoane, la telefoanele lor, ei cântă, ei fac video apeluri, ei vorbesc cu mine în limba rusă foarte tare. Și fiecare dată că ei fac zgomot, gălăgie, moldovenii care sunt în fața nostru se uită înapoi la romii și apoi la mine cu o expresie ca ce face acest străin albinuț cu acest rom. A fost foarte amuzant. Am stat, cred că în total, 2 săptămâni în Hârtop, Cimișlia, un sat foarte mic. Nu este Hârtop mare, nu este Hârtop mic, pur și simplu Hârtop. Când am ajuns, erau speriați, pentru că nu este normal că un străin ajunge în Hârtop. Dar cu timp, chestiile s-au schimbat și oamenii erau foarte frumoși, foarte dragi cu mine. Eu țin în minte că vecina mea, Maria, doamna Maria, fiecare dimineață îmi aducea mâncare, zeamă, vinuri și așa mai departe. Da, a fost o experiență foarte, foarte interesantă pentru mine să văd cum trăiesc moldovenii în țară, pentru că este altfel în Chișinău. Da, eu cred că prima mea săptămână în țară, în Chișinău, am fost la piața centrală și mi-a fost frică să merg înăuntru, pentru că nu este ca în America sau în Europa de vest. Este altfel, este altă lume. Dar și mi-a părut foarte interesant. Și da, m-am plimbat prin piață, am mers la un restaurant, o cantină. Erau mulți bărbați care consumau pahare mare de vin și niciodată n-am văzut așa ceva în altă țară. În mod normal, vin se consumează așa în un pahar mic, dar ei consumau vin un pahar de bere, nu? Și era dimineața. Eu tot am comandat un pahar mare de vin și am vorbit un pic cu bărbații. Tocmai am ajuns în țară și nu vorbeam foarte bine limba română. Atunci comunicarea nu a fost foarte bună, dar a fost o experiență interesantă pentru mine. Condițiile de trai în Moldova. Bine, când tu mergi la cineva în oraș, eu cred că apartamentele nu sunt, în mod normal, nu sunt mari, dar sunt curate. Eu cred că voi aveți mai grijă de apartamentele și mașinile voastre decât noi. Dar m-a șocat când am început să vorbesc cu prieteni despre salariile. Eu am făcut mulți prieteni care sunt programatori, adică sunt joburi buni, nu? Dar ei nu primesc mulți bani, primesc foarte puțin bani și eu cred că trebuie să fie greu pentru mulți oameni aici. Și eu am fost aici în 2022-23, când a fost criza energetică și fiecare lună vedeam prețul gasului și m-am impresionat. Adică pentru mine a fost scump, dar cu un salariu american nu pot imaginez cum a fost pentru mulți moldoveni obișnuiți. Am aflat că un programator normal primește cam $2000 și pentru mine, pentru un programator, nu este mult, este foarte puțin. Dar știu că ei sunt, în contextul Moldovei, sunt foarte bine plătiți. Și oamenii mai obișnuiți sunt
primesc, nu știu, 200-300 de dolari fiecare lună și nu știu cum ei ajung cu acești bani, pentru că chiar nu este mult. În comparație cu America, la restaurante, la distracție, este mult mai ieftin aici. Dar tu mergi la piață sau la supermarket și prețurile nu sunt mult mai mici. Nu știu cum fac oamenii. Nu știu. Am petrecut în total 9 luni aici. La sfârșit am făcut o expoziție la Hârtop. Eu am petrecut 2 săptămâni în Hârtop și am făcut cunoștință cu directorul Casei de Cultură, domnul Radu Corlateanu, un domn foarte, foarte dinamic, talentat, care a fost animator și actor în România și în Europa și a decis să întoarce la satul lui. Și eu am lucrat cu dânsul, m-a ajutat cu proiectul meu și într-o zi mi-a făcut un tour în subsolul Casei de Cultură și mi-a zis că ar vrea să facă niște reparații la subsol, pentru că sunt multe camere, dar sunt într-o stare de degradare. Eu am văzut că dânsul în doar 4 luni a făcut mare lucru la Casa de Cultură, a înlocuit toate scaunele la teatru, au făcut multe murale, a făcut reparații la diferite camere. Atunci când am văzut subsolul, am avut ideea să facem o expoziție la subsol, dar banii pe care noi primim vor fi pentru reparațiile. În 3 săptămâni am organizat o expoziție. Domnul Raducan și copii din sat a făcut un mare lucru, prea o expoziție de la Berlin, nu de un sat moldovan. Au venit mulți oameni, nu doar localnici, dar din Cimișlia și din Chișinău, și mulți oameni importanți, mulți oameni de afacere au promis bani. Cred că în total au promis mai mult de 2000 de euro. Dar data trecută, că am vorbit cu domnul Raducan, mi-a zis că puțin oameni au dat bani, că el a sunat de multe ori și nu au dat răspuns. Atunci că la sfârșit timpului meu aici în Moldova, a fost așa, nu știu, pe de o parte a fost un succes pentru că mulți oameni au venit la expoziție, dar scopul era să primim bani pentru Casa de Cultură și oamenii nu au dat banii pe care au promis. Ca să mă duc liniștit din Moldova, aș dori că domnul Corlateanu să adune bani pentru subsolul Casei de Cultură din Hârtop, să facă reparații. După ce am terminat proiectul, am fost de vacanță în America, am vizitat părinții mei și apoi m-am mutat în Odessa, unde am stat acum 4 luni de zile. În Odessa eu lucrez ca jurnalist, independent, freelance, eu fac articole și apoi le vând revistilor americane. Eu m-am îndrăgostit de Odessa, oamenii sunt foarte buni, orașul este atât de frumos și mie se pare foarte rău că acum sunt atât de multe probleme în țara lor. După 9 luni în Moldova și 4 luni în Ucraina, pot să spun că Europa de Est nu este ca mulți americani cred. Oamenii aici nu sunt nefericiți și reci. Oamenii sunt dragi și primitori. Este o zonă
care merită vizitată. Tare mult mă bucur să aud cu câtă căldură a vorbit Henry despre țara noastră și despre noi. La fel ca și el, cred că Moldova are potențial turistic foarte mare. Dar e nevoie să ne dorim să dezvoltăm acest domeniu. Viața la țară îi atrage pe turiștii din alte țări. Plăcintele și vinul nostru îi cucerește pe toți. Mi-aș dori ca mulți conaționali de-ai noștri care muncesc peste hotare să aibă motivație și susținere să revină acasă și să investească în satele noastre. Eu vă îndemn să analizați o astfel de posibilitate și poate astfel reveniți acasă cât mai mulți, ca să contribuim împreună la prosperarea colțișorului nostru de rai. Nu vă costă absolut nimic să apreciați și să distribuiți acest video, iar așa eu voi înțelege că susțineți ceea ce fac. Iar dacă aveți și voi o istorie de viață interesantă pe care vreți să o povestiți, vă rog să îmi scrieți un mesaj aici, pe Instagram, și puteți fi unul dintre următorii eroi ai monologurilor. Vă mulțumesc!